Iată-ne aici blocați în lift, suntem foarte panicați, ne aflăm între etajul 1 și parter. Da, stai să intru pe Facebook. Din cauza ăsta rămas blocați. Ce să facem? Așteptăm să ne depaneze. Hai mă, scrie o dată pe Facebook. Până atunci ne scriem pe mes, Facebook, să știe lumea că suntem blocați în lift. La lui. Din cauza lui. Lui, mă! De atât am făcut, n-are cum pentru atâta. Bă, dar nu mai fă, mă, că poate picăm jos. Lasă-mă că merem în jos. Un etaj. Set status, blocați în lift. Stai mă să scriu. Bă, deci așa de urât ai putut sări, bă. Bă. Ce să faci? Da, pățești. Mulgi vacile și taci. Episodul 1 din serialul Blocați în lift. Va urma! Dacă mai aveți videouri cu blocaje în lift, vă rugăm să le postați pe Facebook. Pune-mă pe Sau Facebook. pe YouTube. Sau pe YouTube. Pune pe Facebook. Pune-mă pe Facebook, mă. Pune-mă pe Facebook. Eu!